Stimați telespectatori, bine v-am regăsit! Sunteți minunați prin faptul că v-ați făcut timp să fiți în fața micilor ecrane și să petrecem 30 de minute împreună și între noi, în mod nevăzut, dar real, să fie prezent Dumnezeu, Creatorul nostru. Am bucuria să vă salut. Este o nouă zi pe care ne-o dă Dumnezeu. Am ajuns la sfârșitul unei alte săptămâni pe care ne-a dat-o Dumnezeu. Permiteți-mi o întrebare. Ce am făcut cu ea? La întrebarea aceasta să răspundem în inima noastră. Vreau astăzi să vorbesc cu dumneavoastră despre vremuri și soroace, sau doar despre vremuri. Soroacele le lăsăm pentru altă dată. Însă vreau să vorbesc despre înțelegerea vremurilor. Vremurile diferă de la o perioadă la alta a istoriei și asemenea istoriei în viața noastră există trecut, prezent și viitor. Există o vreme a trecutului, o vreme a prezentului și o vreme a viitorului. Înțelegerea acestor etape în viața unui om, în viața unei națiuni, este importantă pentru că în felul acesta percepem voia lui Dumnezeu. Așa că, cu îngăduința dumneavoastră, o să încep să vorbesc despre trecut, adică despre vremurile de neștiință. În Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 30 la 32, medicul Luca, secretarul apostolului Pavel, colaboratorul său în misiunile pe care le-a făcut, menționează: Cartea Faptelor Apostolilor este a 5-a carte din Noul Testament, după cele 4 evanghelii, Matei, Marcu, Luca și Ioan. Capitolul 17, versetele 30 la 32. Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. De ce? Pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate. Pentru că a organizat o zi în care va judeca lumea pe noi după dreptate. Neștiința este de multe feluri. Oamenii care nu știu și nici măcar nu știu că nu știu. În Genesa 28:16 spunea omul lui Dumnezeu, înainte să-L cunoască pe Domnul: cu adevărat Domnul este în locul acesta și eu n-am știut. Omul acesta nu știa că nu știe. Apoi sunt oamenii care nu știu, dar ei cred că știu. Vă aduc aminte de una dintre pildele Noului Testament, Matei, capitolul 25, acolo unde Biblia ne spune că cel care nu primise decât un talent l-a îngropat în pământ și a spus: Doamne, am știut că ești un om aspru. El știa că Dumnezeu este aspru. Dumnezeu nu este aspru. Dar așa știa el. În concluzie, el nu știa, dar nu știa că nu știe, crezând că știe. Oamenii care nu știu, dar știu că nu știu. Apostolul Pavel spunea, scriind în Fapte, capitolul 23, versetul 5, de fapt Luca îl citează pe Pavel: n-am știut, fraților, că... Neștiința intelectualității din Atena, capitala Greciei, capitala filozofilor, din vremea lui Pavel, când a vizitat Atena, are mai multe aspecte și toate acestea sunt prezentate în capitolul 17 din Cartea Faptelor. Aici se vorbește în primul rând despre ignoranță. Ignoranța, de fapt, este neștiință. Apoi se vorbește despre idolatrie. Ignoranța naște idolatrie. Când omul nu-L cunoaște pe Dumnezeu, atunci el își formează, potrivit mentalității vremii, potrivit culturii în care s-a născut, anumite forme de închinare care exprimă intenția lui la nivel de instinct primar să se închine Creatorului. Așa se face că absolut fiecare cultură, fiecare grup etnic, fiecare grup de canibal, dacă vreți, are o formă de religie. Religia este ceva întâlnit la absolut toate popoarele lumii. De ce? Pentru că este instinctul primar al oricărui muritor să se închine lui Dumnezeu, indiferent de cultura în care s-a născut. Însă când omul nu-L cunoaște pe Dumnezeu, trăind în ignoranță, omul ajunge la idolatrie. Când ajunge la idolatrie, el, în starea lui de idolatrie, disprețuiește adevărul. Pavel, ajungând în capitala Greciei, în Atena, întâlnește o grămadă de oameni ignoranți și, datorită ignoranței, o grămadă de oameni idolatri. Însă oamenii aceștia idolatri, crezând că sunt pe drumul cel bun din punct de vedere religios, disprețuiau pe Pavel, care a venit cu vestea bună a lui Dumnezeu la ei. Și ei spuneau despre Pavel: hai să vedem ce vrea să spună palavragiul acesta. Este exact expresia din Fapte, capitolul 17, versetul 18, a doua parte.
Oamenii aceștia ignoranți și idolatrii îl disprețuiau pe Pavel numindu-l palavragiu pentru simplu motiv că vorbea despre lucruri pe care ei nu le cunoșteau. Așa se face că oamenii aceștia se credeau așa de deștepți, deși nu erau deloc, încât numai ce știau ei era adevărat și dincolo de ceea ce știau ei nu mai există nimic de știut. Așa credeau ei. Acesta este disprețul. Ignoranța naște monștri, ignoranța naște idolatrie, iar idolatria naște un sentiment de dispreț față de orice altceva. Apoi, disprețul acesta poate, la un moment dat, prin îndurarea lui Dumnezeu, să se concretizeze într-o căutare. Observați că aici, oamenii aceștia care au disprețuit, totuși, în ciuda disprețului pe care l-au simțit pentru Pavel, care le predica vestea bună a lui Dumnezeu, la un moment dat oamenii aceștia stau și îl ascultă și realizează că totuși, în spusele apostolului, sunt lucruri serioase pe care ei nu le-au auzit. Simt în inima lor că spusele acestea au ceva divin în ele și dintr-o dată oamenii aceștia se opresc, se retrag din atitudinea de ignoranță, idolatrie și dispreț și spun, manifestând căutarea din inima lor, putem să știm mai mult despre ceea ce ai început să ne spui. Iată dar o schimbare în urma predicării, în urma învățării. În concluzie, stimatele spectator, dacă te ascunzi de mesajul Bibliei, vei rămâne în necredință și te vei simți bine în necredință și vei spune, nu mă mustră conștiința pentru că ea doarme. Conștiința este trezită prin credința în Dumnezeu, iar credința în Dumnezeu vine în urma auzirii Evangheliei lui Dumnezeu. Trebuie să te confrunți cu Evanghelia. Dacă nu ai o Biblie, te rog, sună la numărul de pe ecran și vei primi în dar o scriptură, adică o Biblie care conține cele 66 de cărți care înmănunchiate sunt cartea lui Dumnezeu pentru noi oamenii. Căutarea este începutului. În momentul în care omul caută și ajunge la Scriptură, îi se oferă soluția și Scriptura ne spune în capitolul 10, versetul 17 din epistola scrisă capitalei Italiei, Roma, astfel credința vine în urma auzirii și auzirea prin cuvântul lui Dumnezeu. Și Pavel continuă și în versetul 14 spune, dar cum vor chema pe acela în care n-au crezut? Cum să-l cheme oamenii pe Dumnezeu dacă nu cred în el? Continuăm. Cum vor crede în acela despre care n-au auzit? Cum să creadă în Dumnezeu dacă n-au auzit despre el? Și Pavel continuă. Și cum vor auzi dacă cineva nu le predică? Iată că totul pleacă de la faptul că te faci vulnerabil la mesajul Evangheliei despre care cineva îți spune sau pe care îl citești pur și simplu cu proprii ochi în Scriptură. În felul acesta se naște cunoștința de Dumnezeu și credința în Dumnezeu. Nu mai poți fi niciodată ca înainte, pentru că se trezește conștiința care dormea, sufocată de păcatele în care ai trăit în ultimii ani sau zeci de ani. Trecutul este caracterizat de neștiință și Pavel spune vremuri de neștiință. Sunt foarte mulți oameni care n-au știut despre Dumnezeu. S-au născut în epoca comunistă sau după aceea și n-au știut despre Dumnezeu. La școală nu ne învață nimeni despre Dumnezeu. La locul de muncă unde ne câștigăm pâinea nu ne învață nimeni despre Dumnezeu. Toți vrem să știm mai multe despre geografie, istorie, despre politică, despre sport. Toți vrem să știm mai mult despre computere și despre multe alte lucruri. Vrem să cunoaștem cele 7 minuni ale lumii și seriile de câte 7 de până astăzi. Toți vrem să știm o grămadă de lucruri, care este viteza unui avion supersonic și care este forța gravitației Pământului și așa mai departe, însă noi nu cunoaștem Biblia. Permiteți-mi să vă pun o întrebare. Câți dintre dumneavoastră ați citit Biblia? Nu este o carte prea groasă. Este cartea lui Dumnezeu. Aici este mesajul de iubire al Creatorului. Stimați prieteni, stimați telespectatori, oamenii nu îl cunosc pe Dumnezeu și pentru că nu îl cunosc pe Dumnezeu, nu cred în Dumnezeu. Și pentru că nu cred în Dumnezeu, își permit un mod de viață păcătos, însă Dumnezeu spune, nu țin cont de vremurile de neștiință. Stimați prieteni, pentru mulți dintre dumneavoastră, trecutul înseamnă vremuri de neștiință, vremuri de necunoștință, vremuri de necredință. Și în această zi Dumnezeu face următoarea afirmație: nu țin cont de vremurile de neștiință. Versetul pe care l-am citit, Dumnezeu nu ține cont de vremurile de neștiință, dar poruncește tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască, pentru că a organizat o zi în care va judeca lumea și pe oamenii care au trăit în neștiință, în necunoștință și în necredință și datorită necredinței și-au permis o viață păcătoasă și destrăbălată. Dar trecutul acesta este rezolvat cu un prezent și în al doilea rând vreau să vorbesc despre prezent, vremurile de înviorare. Uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Fapte
Efeseni 3:19. Pocăiți-vă dar și întoarceți-vă la Dumnezeu, pentru ca să vi se șteargă păcatele. Care păcate? Păcatele trecutului de neștiință. Să vi se șteargă păcatele și să vină de la Dumnezeu vremuri de înviorare. Noi așteptăm vremuri de înviorare, așteptăm vremuri de înviorare peste viața personală. Vrem însănătoșire, vrem revigorare. Vrem o nouă poftă de viață, vrem speranță, vrem bucurie. Așteptăm vremuri de înviorare în familie, vrem înțelegere între soți, părinți și copii. Așteptăm vremuri de înviorare în orașul în care trăim, vrem un primar de treabă. Așteptăm vremuri de înviorare în țară, vrem o guvernare cinstită, obiectivă. Dar toate aceste vremuri de înviorare sunt consecința pocăinței. Încă o dată citesc din Eterna Carte. Pocăiți-vă dar, 1. Și întoarceți-vă la Dumnezeu, 2. Pentru ca să vi se șteargă păcatele, prima consecință, și să vină de la Dumnezeu vremuri de înviorare, a doua consecință. Vremurile de înviorare vin de la Dumnezeu, dar Dumnezeu le dă atunci când oamenii se pocăiesc și atunci când oamenii se întorc la Dumnezeu. Națiunea noastră nu vrea să se pocăiască, oamenii sunt mândri și răi. Dacă deschizi televizorul, nu vezi altceva decât femei goale, decât tot felul de destrăbălări manifestate cum nu-ți imaginezi. Oamenii nu vor să se întoarcă la Dumnezeu, oamenii dimpotrivă se îndepărtează de Dumnezeu. Acum am legiferat tot felul de pervertiri, de pildă să se căsătorească bărbați cu bărbați, dar ei știu că nu pot face copii, iau copii dintr-o familie normală, bărbat și femeie, și îl înfiază, sau femei cu femei. Această destrăbălare este o îndepărtare de Dumnezeu și vremurile de înviorare sunt departe de noi dacă urmăm modul acesta de viață. Vrem înviorare, dar ea este consecința apropierii de Dumnezeu și a pocăinței personale, adică a căinței de modul de viață păcătos în care am trecut. Trecutul, vremuri de neștiință, prezentul, vremuri de înviorare, dar înviorarea este expresia pocăinței, manifestarea pocăinței, e consecința pocăinței. Vremurile de înviorare vin de la Dumnezeu, vremurile de înviorare vin prin pocăință și întoarcere la Dumnezeu și vremurile de înviorare sunt expresia iertării păcatelor. Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință. Trecutul se încheie astăzi. Dar astăzi, în prezent, Dumnezeu spune următorul lucru. Însă poruncește acum, în prezent, tuturor oamenilor, inclusiv dumitale, să se pocăiască. De ce? Pentru că vine viitorul în care a organizat Dumnezeu judecata și se va manifesta mânia sa. Pocăința și întoarcerea la Dumnezeu sunt motivate de judecata lui Dumnezeu. În al treilea rând, mă apropii de încheiere vorbind despre viitor. Viitorul, adică vremurile din urmă. Vremurile din urmă, spune Scriptura, că vor fi grele. Citez din a doua scrisoare pe care Apostolul Pavel o scrie către ucenicul său, pe nume Timotei, capitolul 3, versetul 1. Să știți că în vremurile din urmă vor fi vremuri grele, spune Biblia, 2 Timotei 3:1. Greutatea vremurilor din urmă este produsă de oamenii răi și necredincioși. În urmă vor fi vremuri grele pentru că oamenii vor fi. Iată dar de ce vor fi oamenii, de ce vor fi vremurile grele. Pentru că oamenii sunt răi. Iată dar de ce sunt vremurile grele. Pentru că ele sunt produsul existenței oamenilor răi. Identitatea oamenilor este prezentată în 17 aspecte de imoralitate. Și aici este folosit verbul a fi. Căci oamenii vor fi, versetele de la 2 la 5, vor fi iubitori de sine, adică egoiști. Sunt astăzi oameni egoiști? Răspundeți dumneavoastră. Sunt iubitori de bani, materialiști, lăudăroși, adică mândri, hulitori, adică nebuni, neascultători de părinți, adică destrăbălați, nemulțumitori, adică pretențioși, fără evlavie, adică dezechilibrați, fără dragoste normală, firească, adică nemiloși, neînduplecați, adică au un sentiment de superioritate și nu cedează, adică clevetitori, mincinoși, neînfrânați, adică scandalagii, neîmblânziți, adică cruzi, neiubitori de bine, batjocoritori la adresa oamenilor buni, vânzători, adică trădători, pentru orice, obraznici, adică irascibili, nervoși, îngânfați, adică aroganți, iubitori mai mult de plăceri decât de Dumnezeu, adică hedoniști. Oamenii vor fi și ni se oferă 17 exemple.
Pentru că oamenii vor fi așa, vremurile sunt grele. E normal să fie vremea grea atunci când trăiești în mijlocul la astfel de muritori. Tezaurul oamenilor este prezentat într-un singur aspect. Am spus în 17 feluri cum îi caracterizează Biblia pe oamenii vremurilor din urmă, care sunt grele datorită lor. Sunt în 17 feluri. Însă Scriptura spun, dacă în 17 feluri prezintă caracteristicile la cum sunt oamenii, într-una singură prezintă la ceea ce au oamenii, a avea, având o formă de evlavie. Observați că oamenii vremurilor din urmă, pe lângă faptul că sunt de-a dreptul din calea afară de păcătoși, au o formă de evlavie, adică au o formă de religie. E adevărat că forma aceasta de religie este ipocrizie, dar e o formă de religie. Vremurile din urmă, stimați telespectatori, vor fi caracterizate de religie. Și ecumenismul acesta religios vrea să pună împreună în intenția de globalizare a lumii și de pregătire a scenei lumii pentru apariția Anticristului. El are nevoie de o globalizare. Globalizare socială, economică, globalizare internațională, mondială, globalizare religioasă. Lumea întreagă trebuie să aibă o singură religie și va fi dominată de asistentul lui Anticrist, de prorocul mincinos. Iar superiorul prorocului mincinos, Anticristul, omul care va conduce lumea, va apărea pe scenă atunci când globalizarea se va desăvârși. Dacă atunci când erați copii, cei care sunteți de aproximativ vârsta mea, v-ar fi spus cineva că țările Europei se vor aduna într-o Uniune Europeană, ați fi crezut? Dacă v-ar fi spus cineva că toate țările Europei sau marea lor majoritate vor avea o monedă comună, ați fi crezut? Și procesul acesta de globalizare este astăzi în curs de desfășurare. De ce? Pentru că prorocul mincinos, asistentul Anticristului care va domina lumea, trebuie să apară pe scenă atunci când ea este unită din toate punctele de vedere. Ei bine, în vremurile din urmă, oamenii vor avea o formă de evlavie. Nu e evlavie, este o formă. Vă mai aduceți aminte dumneavoastră, dacă sunteți mai în vârstă sau cei care sunteți mai tineri, de părinți? Vă mai aduceți aminte că înainte de Revoluția din 89 foloseam nechezol? Cum îl numeam noi? Cafea. Era cafea nici de cum. În copilărie am avut o geacă de scai. Vreau să semene cu una de piele, dar în câteva săptămâni s-a crăpat așa cum procedează scaiul și m-am dat de gol că nu era de piele. Ei, tot la fel, în vremurile din urmă, oamenii nu vor fi spirituali, nu vor avea nici frică de Dumnezeu, dar vor avea o formă aparentă în spatele căreia își vor ascunde destrăbălarea. Aceasta este caracteristica vremurilor din urmă, a fi 17 caracteristici de destrăbălare, a avea o formă de religie în spatele căreia în mod mascat există adevărul despre ei. Noaptea trăiesc în destrăbălare, iar ziua se duc la biserică. Asta este o formă de religie pe care o va judeca Dumnezeu. Porunca lui Dumnezeu este dublă în această situație. Rămâi în lucrurile bune. 2. Trăiește departe de acești oameni. Iată dar că, în primul rând, vremurile din urmă sunt vremuri grele. De ce? Sunt produsul oamenilor răi. Permiteți-mi să revin, am vorbit despre trecut. Trecutul este neștiința. Însă Dumnezeu iartă neștiința trecutului dacă în prezent oamenii se pocăiesc. Și când oamenii se pocăiesc în prezent, Dumnezeu le iartă trecutul, oricât de grav ar fi acesta. Dar viitorul trebuie să știm că va fi greu. De ce va fi greu? Pentru că cei mai mulți oameni nu se vor pocăi, vor avea doar o formă de evlavie. Și în spatele formei aparente de evlavie va fi destrăbălare, violență, agresivitate, viol, furt, minciună, corupție, manipulare și toate celelalte. Toți par creștini, dar este doar o formă de evlavie specifică vremurilor din urmă. Vremurile din urmă nu vor fi doar grele, vor fi și religioase. Dar Duhul spune lămurit că în vremurile din urmă unii se vor lepăda de credință. De ce? De credință. De ce? Ca să se alipească de duhurile înșelătoare și de învățăturile dracilor. Astăzi, ocultul câștigă teren. Oamenii astăzi par religioși și credincioși dacă cred în vrăjitorii, în tot felul de moaște și în tot felul de lucruri pe care Biblia nu le promovează. Noi nu putem să știm cum este Dumnezeu, stimați telespectatori, decât ceea ce ne spune Biblia. Nu mai există nici măcar a doua carte care să ne spună cum e Dumnezeu. Biblia e singura carte care să ne spune cum e Dumnezeu. Degeaba vin eu să vă spun cum e Dumnezeu dacă ce spun eu nu-i confirmat de Biblie. De unde știu ce știu? Cât de deștept sunt eu ca să vă spun dumneavoastră că nu-i cum este Dumnezeu? Unde l-am văzut eu pe Dumnezeu să vă spun cum e?
Eu știu să vă spun cum e Dumnezeu pentru că scrie în Biblie. Dar dincolo de ce scrie în Biblie e minciună orice aș spune. Oamenii nu știu cum e Dumnezeu dincolo de ce spune Biblia. Ori uitați ce spune Biblia. Biblia spune următorul lucru. Oamenii se vor lepăda de credință ca să se alipească de duhuri mincinoase și de învățătura dracilor. Observați câte mentalități străine apar astăzi pe piață. Și psihologia socială este astăzi modificată de aceste influențe drăcești. Se vor lepăda de credință. Priviți că vremurile pe care le trăim sunt religioase și grele. Pentru că generația noastră este o generație de oameni care sunt păcătoși și care au o formă de evlavie. La ce să ne așteptăm când oamenii sunt păcătoși și tot ce mai au din Dumnezeu este doar o aparență, o umbră? Eu nu sunt umbra pe care o proiectează soarele sau o lumină puternică. Nu. Nu sunt aceea. Tot la fel, forma de evlavie nu este spiritualitate. Astăzi te întreb, dragul meu prieten, cum îți este trecutul? Dacă e păcătos, nu te speria. Pocăiește-te în prezent și Dumnezeu te iartă. Viitorul pune-l în mâna lui Dumnezeu cu toate adversitățile pe care le vei confrunta. Vrei astăzi să te întorci la Dumnezeu? Vrei să faci o rugăciune în care îi spui lui Dumnezeu, iartă-mă, și în viitorul acesta nesigur, sumbru, dificil, ia-mă în mâna ta, protejează-mă? Dacă un tată e în stare să-și hrănească, să-și protejeze copilul, cum nu va fi Dumnezeu din ceruri în stare să te protejeze pe dumneata? Vrei să ne rugăm? Biblia spune că trebuie să ne rugăm. Dumnezeu te-a creat, este până acestei cărți. Haideți să-i spunem, Tatăl nostru care ești în ceruri, mulțumim pentru că dragostea ta n-a ajuns din urmă. Mulțumim că ești gata să ne ierți. Îți mulțumim că cu 2000 de ani în urmă, într-un graj din Betlehem, s-a întrupat Fiul tău prin Fecioară, pentru ca mai târziu să moară pentru noi, să ne ia păcatul și să ne dea neprihănirea. Mulțumim că ne ierți trecutul plin de păcat. Mulțumim că ne dai un prezent glorios în prezența ta. Mulțumim că va veni peste noi bucuria, încrederea în tine și vremurile de înviorare. Și mulțumim că în viitor, în ciuda adversităților produse de destrăbălarea socială de oameni răi, tu vei fi Dumnezeul nostru. Mă rog pentru telespectatori să-i binecuvintezi, să ieri, să-i vindeci. Mă rog să le binecuvintezi familiile, casele, să le împlinești dorințele, să le faci bine. Îndură-te pentru ei, chem numele tău peste casele și sufletele lor, peste viitorul lor, Tată din ceruri. Și îți mulțumesc în numele Mântuitorului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Și toate acestea, Tată, pentru toate acestea îți mulțumim. Amin. Până data viitoare, când sper să ne revedem în viață și sănătoși, să rămâneți cu bine și Dumnezeu să vă binecuvinteze.